regăsit la un nou vlog. Știu că n-am mai postat de foarte mult timp, dar n-am avut timp. Să știți că în fiecare zi la 1 postez, ok, și la 2, dar și la 3, să fiți acolo că postez într-una. Ei. Astăzi o să fie despre o sirenă mică care este verișoară. Și haideți să începem. Eu mă plimbam pe uscat, adică aici. Mă plimbam pe mare și dintr-o dată văd, habar n-am ce văd în apă, dar mi se pare că este o sirenă sau nu. Mult mi se pare că este o sirenă, dar am zis că am halucinat. Dar de fapt chiar era o sirenă. Oare ce este acolo? Vreau să aflu, dar nu știu să not. Eu fiindcă nu știam să not, am zis să chem pe cineva. Dar sigur, eram sigură că nu se va întâmpla pe nimeni, că nu este nicio sirenă la miezul nopții. Și se aude ceva, aud când vreau să plec acasă. Se aude și se aude ceva. Eu mă gândesc foarte, nu știu. Mă duc să văd, să verific. Se auzea din partea cealaltă. Și am văzut chiar o sirenă foarte mică, un puiuț de sirenă. Stai, micuțo, stai, nu vreau să-ți fac nimica. Te rog, vino, dar nu știu să not. Te rog, vino, nu vreau să-ți fac nimica. Și când am văzut-o, când e așa de frumoasă, când am văzut-o că este atât de frumoasă, am zis că o iau, dar nu știu. Haide să te iau acasă, vrei? Nu știu să nu. Vrei să mergem la mine acasă? Haide, mergi. Și eu sunt sirenă. Eu încâci. Nu am vrut să spun pe colo, dar am zis că trebuie să-i spun la o sirenă. Și am zis că și eu sunt sirenă, fiindcă chiar eram sirenă. Chiar se vede după urechi. Vă arăt. Chiar se vede după urechi. Și am zis, dar și eu sunt sirenă, vino. Și eu mințeam că nu știu să nu. Dar de fapt eu știam ca profesioniștii să nu. Haide, vino la mine acasă. Hai, nu vrei? Atunci te iau eu în brațe. Da, ok. Am mers. Vrei să mergem acasă? Dar eu pe colo și pe colo. Am zis că poate mama ei o să se îngrijoreze. Și am zis, nu vrei să mergem la tine acasă mai bine? Ok. Și am sărit în apă. Și când am auzit-o pe micuță, ce? Mama ta-i plecată? Atunci e mai bine. Tu du-te la tine acasă și vin eu după tine. Am sărit în apă și m-am transformat într-o sirenă foarte frumoasă. Și eu mă duceam după acea fetiță, dar nu o găseam. Chiar nu știam unde este. Și ea mi-a văzut coada. Și a zis în gândul ei, wow, chiar este sirenă, chiar nu m-a mințit.
Eu o căutam și o căutam și nu o găseam. Și am zis să mă opresc să o caut. Și am văzut un pescar și am crezut că a vrut să mă ia. Și am fugit în largul mării. Și atunci am văzut acolo niște peluri, care nu știu ce fel. Dar am crezut că este al lui mama acelei fetițe. Și am zis să le iau și să îi le dau. Erau ceva foarte mare în ea, care nu puteam să țin numai cu două mâini în sus, că atunci nu puteam să not. O căutam pe fetița aia, dar nu o găseam deloc. Și când auzi strigătul ei, unde ești? Și eu, dar tu unde ești? Ce? Unde ești? Vreau să te salvez. Ok. Am ieșit din apă, m-am transformat înapoi în om. M-am schimbat, am zis că mă schimb și eu în alte haine. M-am dus să mă schimb. M-am schimbat și m-am dus unde mi-a zis acea fetiță. Hei, unde? Bine, stai să vină. Eu am plecat, dar am crezut că mă nu. Pauză. Știu că a fost ceva care doar am vorbit eu și nu personajele. Bine, aici este doar o poveste făcută de mine și de verișoara mea. Adică personajele nu prea vorbesc. Adică doar noi vorbim. Adică noi. Alo, Da? sunt acolo unde ne-am găsit prima oară. Ok, la plajă. În partea cealaltă sau... La foc. Am zis că nu mai vin, că nu mai vin. Și am crezut că mă vin. Nu mai vine deloc. Cred că mă duc acasă. Da, nu mai mă minți eu. O să plec acasă.
ajuns la ea. Am ajuns în sfârșit la tine. Scuze că ai știptat atâta, dar eu sunt foarte departe. Știu, haide să intrăm în casă. Ai ceva de schimb, fiindcă sunt foarte udă. Da. Am o surioară mai mare de... Are vreo câțiva ani. E tot ca tine. Nici nu știi câți ani am. Da, de-aia de merge la școli Da. mari? Da, păi și sora mea e la fel. Da. Ai spus că știi câți ani am. Ok, eu mă îmbrac. Zi. Ai 14 ani. Ai ghicit. Cam ăsta a fost vlogul. Am ieșit din Roblox fiindcă mi-a dat cineva bani și da, am fost banată și a trebuit să ies. Și aici se închide vlogul. Sper că v-a plăcut și aș vrea să vă abonați și cu clopoțelul, cu toate notificările ca să le primiți. Și acum vom face... Așa. Ok, pa! O să facem 2 vloguri.